Gata, bă, în 40 de minute ajunge pizza. Păi putem să ne mai jucăm un meci 2 de miuța. Da, bă, merge. Mai băgăm noi niște miuța și între timp mă sunați lucrătorul de la pizza. Apoi zic. Bună ziua. Bună ziua, deci aveți așa. 2 pizza țărănești, 2 4 stagioni, 2 4 formaggi, 5 sosuri de ketchup nepicante și 3 cletite din partea casei. În total 100 de lei? Da. Ca și livratorul eram și eu la rândul meu nedumerit. Dar eram și bucuros în egală măsură când am auzit că toată comanda era doar 100 de lei. Băi fraților, tot ce era acolo era doar, accentuez, doar 100 de lei. Iau eu comanda, îi dau banii și apoi merg în casă. Intru în cameră la părinți, că acolo era televizorul mai mare, și pun alea pe masă. Bă, voi vedeți câta comanda?